Bună ziua! Mă bucur să ne vedem astăzi în formula aceasta. Aș vrea să fac o mică radiografie a ce s-a întâmplat la clubul nostru de la ultima mea întâlnire cu voi. Aș începe cu bazele sportive. Cum ați putut vedea și din presă, baza de Heleanu a intrat în circuitul oficial al meciurilor pentru copii și juniori și probabil că în scurt timp vor juca acolo și echipe de seniori. Ne bucurăm să putem colabora cu LPS Banatul, care își va desfășura acolo meciurile de U19, U18, elitele de 16 și 15 ani. La complexul Bega. Complexul Bega, bazinul de înot și sala de gimnastică. Aș vrea să fac niște precizări foarte clare. Sport Club Municipal Timișoara susține tot ce se întâmplă acolo în complexul Bega, vorbim de plată de salarii, mentenanță, întreținere și oferim gratuit Clubului Sportiv Școlar Timișoara ore didactice, care sunt în fiecare zi, luni, vineri, de la ora 6 la 8 și de la ora 12 la ora 17, intervale orare în care SCM nu percepe nicio taxă, care să fie foarte clar. Sunt discuții în zona publică că se percep taxe în bazinul din Dacia. SCM Timișoara nu percepe nicio taxă pentru clubul sportiv școlar. Există un interval de la ora 17 la ora 19 în care asociații sportive, antrenori de înot, pot închiria culoare în bazin și pot desfășura activități recreative. Tarifele în aceste intervale orare nu le stabilim noi. Ei au un contract cu noi pe culoare, noi le punem la dispoziție culoarele, tarifarea este la ei. Am vrut să fie foarte clar că noi, Sport Club Municipal Timișoara, susținem performanța la înot și nu percepem taxe de la clubul sportiv școlar. La baza Stoicov. Baza Stoicov a intrat și ea în circuit. Deja am avut acolo 2 evenimente de interligă în acel parteneriat cu AJF-ul în care noi punem la dispoziție terenul gratuit. Ce pot să vă spun că aproape în fiecare weekend baza Stoicov, terenul 3 de iarbă, este aproape plin de timișoreni care vin cu familiile, se joacă acolo, este o activitate consistentă în fiecare weekend la baza Stoicov. La sala polivalentă am încheiat Final Four-ul, zicem noi, în condiții bune. Poate am avut și mici scăpări, dar sunt inerente la organizare de nivelul acesta. Și aș putea doar să vă spun legat de sala polivalentă că de la începutul anului până în prezent am avut încasări din închirierea sălii de 170.000 de lei. Asta poate e o noutate, o facem public. Legat de baza de la stadionul de rugby, am avut duminică un eveniment acolo, cred că foarte reușit, de rugby tag, în care copiii din Timișoara au putut să experimenteze și mișcarea sportivă a sportului rugby. Ce își propune SCM Timișoara? Își propune ca fiecare copil din Timișoara să reușească să pună mâna pe o minge de handbal, o minge de rugby sau pe o minge de basket. Asta este cumva obiectivul nostru, să ajungem la cât mai mulți copii care să pună mâna pe o minge. Și dacă revenim un pic la Final Four, am avut promisiunea că voi reveni cu cheltuielile finale de organizare a evenimentului de la Timișoara. Ce pot să vă spun că am avut cheltuieli de 168.852 lei și am avut venituri din publicitate de 100.000 de lei. Mai putem adăuga aici că probabil vom primi din partea Federației, din acei 16.000 de lei plătiți pentru acordarea evenimentului la Timișoara, știți că ei se împart către echipe sub formă de premii. Probabil că undeva în jur de 4.500 de euro vom primi din acei bani înapoi pentru locul 2 câștigat la Timișoara. Marius, te rog, dacă sunt tot la Final Four,
Poți să ne spui cum ai simțit atmosfera din sală sau evenimentul? Da, bună ziua! Mă bucur să mă aflu aici. Mă bucur că am putut organiza ca și oraș acest Final Four la Timișoara. Consider că a fost o sărbătoare pentru toată lumea handbalistică din această zonă. Am văzut mulți oameni care au venit nu numai din Timișoara, ci și din împrejurim, din orașele alăturate, din Reșița, Arad. Am avut prieteni, foști handbaliști, care au venit să vadă meciurile de sâmbătă și duminică. Ne bucurăm că la final a fost sala plină, că a fost o atmosferă foarte frumoasă și consider, deși nu am reușit să câștigăm, consider că rezultatul se datorează și datorită susținerii din tribună. Deoarece chiar dacă echipa Dinamo a avut 5-6 goluri, am reușit să revenim, să micșorăm ecartul, doar purtați de energia transmisă din tribune. Și joia viitoare, un meci important cu Dinamo? Joia viitoare îi așteptăm din nou la sală pentru reeditarea finalei. Avem meci din campionat cu Dinamo de la ora 15. Vă așteptăm pe toți în tribună să încercăm să ne luăm revanșa. Să ne luăm revanșa, da. În campionat. Eugen, la voi? Steaua? Da, la noi toate bune. Până la urmă am câștigat la Steaua. A fost foarte, foarte important pentru noi ca să rămânem acolo în luptă ca să jucăm meciurile acasă. Acum vom lua o pauză de la Rugby 15 și vom pleca la Iași la o competiție de Rugby 7. Cred că rugby-ul timișorean vrea să câștige toate competițiile care sunt puse în joc și cu atâta mai luăm în serios fiecare competiție în parte. Cred că e important pentru noi să avem o recuperare bună a băieților pentru ceea ce înseamnă meciul cu Rapidul. După cum ați văzut, Rapidul nu este o echipă ușoară, a bătut la Steaua acasă. Din punctul meu de vedere s-a mărit echipele care se bat pentru locul 1. Cred că trebuie să managerăm bine și să avem grijă cu Rapidul pentru că nu vor fi de luați în glumă. Și pe această cale, din săptămâna asta, săptămâna cealaltă, vă invit la teren cât mai mult să vedem, să ne ajutați în meciul cu Rapidul. Care fac galele acelea Moroșanu, știu, au renunțat să mai vină la Timișoara sau ați mărit tarifele, că așa se vorbește, de închiriere la Olimpia, mă refer. Nu am mărit tarifele, tarifele au fost în decembrie ajustate cu rata inflației și avem eveniment chiar mâine la Polivalentă, închiriat la tariful care din HL, la un tarif pentru spectacole. Rata inflației, da, și la spectacole am ajustat, la spectacole la care se încasează bilet, chiar dacă e un eveniment sportiv, se plătește prețul de spectacole, dar nimic altceva. Deci galele, dacă sunt cu tarif de intrare și au bilet, sunt spectacole. Dacă sunt gale sportive fără bilet de intrare, sunt exact pe HL-ul cu tarifele pentru sport. Asta e singura modificare, dar nimic alta. Deci e principiul încasezi, plătești. Încasezi bilete, plătești. Nu e nicio altă schimbare sau mărire a tarifului. La handbal, tot așa, tot din auzite, a trebuit pentru orice promovare a evenimentului să vă puneți tot timpul în acord cu federația? Au fost niște restricții de acest fel sau cam cum a fost? Legat de organizarea Final Four, știți că a făcut-o Federația Română de Handbal. Tot ce a însemnat organizare, ticketing, promovare, a ținut de ei. Noi am făcut cât am putut noi, dar am ținut de cine au trimis și ei. Nu puteam folosi sigla până când aveam acceptul lor de a folosi sigla Federației Române de Handbal. Cumva de aici poate mici scăpări sau mici întârzieri în promovare, dar noi tot timpul am fost pregătiți
când primeam informația sau acceptul, sigla sau tot, am făcut public imediat tot. Afișul l-au făcut ei sau Afișul a fost făcut de ei. a fost făcut de ei? Da. Că s-a pus eu, da, într-adevăr. Da, nu a ținut de noi. Deci, practic, nici ați avut cheltuieli de promovare în sensul ăsta. Cheltuieli de promovare ei au făcut. Ei au făcut. Da. Acum, dacă... Da, vă rog. Credeți că ar fi fost, poate, se putea face ceva mai bine să fie prinși la semifinală, că erau destule locuri goale sâmbătă, pentru ca Poli, mai refer. Da. Știți, mi se pare că într-o zi de vineri am primit, sau sâmbătă, link-ul de bilete de la Eventim. Da. În secundă următoare l-am făcut public. Nu era neapărat obligația noastră, dar am considerat cumva să facem informația publică și timișorenii să poată să acceseze, că ne-au sunat toți. Cum cumpărăm bilete? N-a ținut de noi, tot, am avut rugăminți să trimită din timp și să reușim să facem și noi o promovare, dar legat de promovare, noi am fost pe LED-urile din oraș înainte de eveniment cu vreo 15 zile. Deci am promovat cât am putut, fără sigla FRH, și am promovat faptul că la Timișoara se va întâmpla un eveniment de Cupa României. Nu știam orele, nu știam, am pus doar anunțul general că sâmbătă și duminică jucăm noi cu Baia Mare și Dinamo, noi cu Steaua și Baia Mare cu Dinamo. Deci tot ce a depins de noi legat de promovare am făcut și cum n-a fost perfect, e clar. În condițiile astea, la anul, ați putea să vă gândiți să se facă din nou sau e de vreme? Dacă ne calificăm în Final Four, siguranță vom avea opțiuni atunci. Ne-am dorit să jucăm în Final Four, poate în sala 9 de pe Podeanu, în condiții mai... Sperați? Eu întotdeauna sper, sunt un optimist. Și am speranța că anul viitor, da, vom juca acolo. Căpă, cum e noul campionat? Pare că sunteți 5 echipe pe 4 locuri. Da. V-am spus, cum v-am spus, s-a întărit rapidul. Și cred că vom face bine față și cu... Am avut-o cu Dinamo, am avut foarte multe greșeli, dar cu Steaua ne-am revenit și am adus punctele de care erau nevoie. Deocamdată nu ne gândim. Noi am mai câștigat și de pe locul 4 campionatul și de pe locul 3 și pe locul 2. Nu, astea, băieții au experiența finalelor. Dar categoric e mai bine să poți juca o finală acasă, semifinală acasă, scuze, în fața fanilor. Te ajută foarte mult. Dar cum spuneam, importantă e forma de sfârșit, forma pe care trebuie să o avem la sfârșit în semifinală și finală. Aia e cea mai importantă. Acum, se încearcă formule, și Popi și Mugur încearcă formule, încercăm să vedem care sunt cele mai bune combinații, să vedem cum am putea să o facem, încercăm să rulăm toți jucătorii, pentru că nu știi cum se poate întâmpla, de exemplu cum s-a întâmplat acum cu Rupanu, are o accidentare, cum putem să-i băgăm pe alții, să-i rulăm, să vedem care, să scoate cea mai bună formulă. Important este să câștigăm semifinala și finala. Din punctul meu de vedere, de fiecare dată am făcut așa. Când erai tu jucător, nu se prea mergea la Rugby 7, nu prea participat. Să știți că, e și o poveste, dacă stau să mă gândesc, eu am început cu Rugby 7, când Timișoara nu avea echipă așa de puternică atunci și ne rula la Rugby 7, ținea jucătorii pe care îi avea. Țin minte că dacă nu în 2007 și acum 2007-2005 am o lingură de lemn, am luat ultimul loc la Cluj. Dar pe mine m-a ajutat foarte mult și jucătorii. Ajută foarte mult, pentru că ajută jucătorii să-și intre în formă, să-și regleze niște chestii pe care nu poate să le regleze la Rugby 15, pase, să fie mai dezvolți, să alerge, să vadă culoare. Ne ajută, mai ales pentru cei tineri, că noi cei tineri îi băgăm acolo să-i rulăm, să aibă experiența necesară, să poată să le ia locul celor care sunt în primul 15. Vă apărați titluri? Da, nici nu se pune problema. Timișoara nu se duce să facem acolo deplasarea doar. Normal, vrem la fel medalia ca de fiecare dată. Vreau să revin puțin la Final Four, pentru domnul Marian. De exemplu, a spus aici de 100.000 de lei acele venituri din publicitate venit pentru SCM sau pentru FRH? Pentru SCM. Da. Și cheltuielile totale de organizare 168.852 de lei. Da, așa sunt. Și suma aceea de 16.000 Da. Și așa, cu plus, cu minus, că spuneați, vor veni includem aici. Plus că sperăm să mai vină sponsori, adică ne-am făcut, zicem noi, o promovare și de acum încolo probabil că vor mai veni către noi
partenerii. Trebuie aș ca bilanț, vor veni, să zicem, că includem și 4.500 de euro care vor veni din partea Federației, veți rămâne adică cu diferența, deci ați inclus 168.852 minus 4.500 de euro, aceea va fi practic cheltuiala finală a clubului. Da. Aș mai vrea să mai fac un anunț legat de bazele sportive și de pregătim pentru 1 iunie un eveniment care să includă și sala polivalentă și Vasile Deheleanu. Vrem să facem un antrenament pentru copii, atât la handbal cât și la basket, la sala polivalentă, pe platou. Exact cum am avut la Final Four turneul de mini-handbal din fața sălii, vrem de 1 iunie să avem un antrenament pentru copii de handbal și de basket și la Deheleanu să avem un antrenament de fotbal pentru copiii din zona Mehala, iar după masa de 1 iunie vrem să facem un turneu pentru cei din Mehala, un turneu familia și copii, un turneu de 3 adulți, 3 copii, echipele se vor juca pe un teren de mini-fotbal și încercăm cumva să conectăm acolo vecinii, prietenii din zona Mehala la un turneu de 1 iunie. Familii, prieteni, pe un teren de mini-fotbal. Marius, ai semnat recent prelungirea. Cum au fost negocierile și ai prinde și 42 pe teren? Da, mă bucur că voi mai fi încă un an pe teren. Mă bucur că ne vom bate pentru trofee. Mă bucur că prind încă un an de cupe europene. Chiar mă simt bine. Au fost niște negocieri simple. Na, chiar mă bucur că pot să mai fac încă un an ceea ce iubesc. Argint se mai poate sau e bun și bronzul? Cum zice Felici? Argint, cred că sunt șanse minime. În condițiile în care n-am reușit să câștigăm la Buzău săptămâna trecută, ei au prima șansă și șansele cele mai mari. Pentru că la rezultate directe stau mai bine ca noi. Chiar dacă egalăm ca și puncte, stau mai bine ca noi. Dar ne batem pentru locul 3. Avem meciul de acasă cu Dinamo, care este foarte important, de aceea așteptăm cât mai mulți oameni să ne susțină și cu o victorie contra formației de la Dinamo, cred că avem șanse mari să câștigăm bronzul. Marius, cum ți se pare faptul că jucați un meci cu Dinamo într-o joi la ora 3? Va fi destul de greu pentru oamenii ce termină lucrul la ora 4 să vină, dar dacă așa s-a programat de la Federație... Meciul televizat la ora 3. Deci televiziunile au inclus ora 15. Dacă e televizat, din păcate nu. Noi, Federația întâietate are drepturi, televiziunea are întâietate. Stabilesc orele. Dar până acum nu au fost meciuri în timpul săptămânii la ora 3, nici mi-am amintesc eu. Televizate. Adică... Da, știu ce spuneți, dar știu că au mai fost discuții când s-au televizat sâmbătă la ora 11 sau niște ore cumva nu obișnuite pentru sport sau ore care fac ca venitul la sală să fie mai problematic. Dar nu ține de organizare, noi jucăm la cât ni se spune. Asta ar fi fost mai bine să fie ora 5, să avem mai mulți oameni în tribună, dar nu cred că acesta va fi un impediment pentru a face noi un meci foarte bun. Aș mai vrea, dacă îmi dați voie, să fac un anunț un pic mai nefericit pentru clubul nostru. Acum 4 luni de zile, într-o zi de decembrie, în cadrul echipei naționale, a avut loc un eveniment. Urmare a acelui eveniment, antrenorul nostru a fost suspendat provizoriu pentru încălcarea regulilor antidoping. Aici nu vorbim despre George Buricea. Aici nu vorbim despre o încălcare
a unor medicamente sau unor substanțe interzise, ci de încălcarea unei proceduri antidoping. Aseară am primit mail-ul de înștiințare, de suspendare provizorie. Am vorbit cu antrenorul, își va urma calea de recurs, de a contesta decizia, își va lua un avocat și noi sperăm să fie nevinovat. Adică ceva de genul ca la Ana Maria Bărbosu nu a fost găsit? Nu aș vrea să fac speculații acum. Deci nu știți, Nu aș vrea să fac speculații. dar știți. În mail-ul ăla se detalia? Da, Da. Și dumneavoastră n-ați știut până acum? eu am aflat aseară. Când am primit mail oficial de la ANAT cu suspendarea provizorie. Și situația de ce scrie din decembrie? Pentru că scria Da. detaliile mail-ului. Un eveniment Da, petrecut în George decembrie, 30 decembrie, în cadrul echipei naționale, la București, într-un George hotel. Buricea știa sau l-ați întrebat dacă știa până acum? George Buricea știa de eveniment, nu știa de consecințe. Acum consecințele au apărut de aseară în urma mail-ului. Și pe ce perioadă? Este suspendare provizorie, antrenorul nu are voie să intre la antrenamente și la meciuri oficiale. De astăzi, el nu este la antrenamente, antrenamentele le conduc secundii și preparatorul fizic. La fel și la meciul cu Dinamo va sta pe bancă antrenorul secund. Și noi sperăm ca în urma recursului antrenorul să fie nevinovat. Ce aș vrea să vă mai spun, că e și un jucător implicat de al nostru, Răzvan Trif, dar Răzvan Trif este doar audiat. Nu are suspendare provizorie, ci doar este audiat de an. Deci nu se pune problema că Răzvan Trif Răzvan Trif va juca, se antrenează. Dar, având în vedere că el poate să facă recurs, nu se puteau suspenda și efectele, trebuie să fie executorii imediat? Ele sunt executorii. Deci n-ați avut de ales. Nu. Dacă rămâne suspendat, vă gândiți să renunțați la el? Vom lua o decizie. Și cât ar fi, sau cât ar fi, că a zis temporară, dar totuși cât ar fi? Până la judecată, mă gândesc. Deci nu scria? Nu. Dar e posibil la recurs, în câteva zile, să-i se ridice suspendarea. Dar până la decizia de recurs, antrenorul este suspendat, provizoriu. Dar prima dată asta e o cale sportivă, nu? Face recurs la federație sau nu e încă pe civil, nu? Nu. Dar vă rog, prea multe detalii nu am. Clubul SCM nu este implicat. Clubul SCM nu este implicat în problema asta. A fost un eveniment petrecut la lotul echipei naționale, nu în cadrul unei acțiuni a SCM-ului. Avocatul și-l ia singur și se apără singur. Noi suntem lângă el, ne dorim să fie nevinovat și să fie doar o întâmplare nefericită. Marius, contează că nu-l aveți pe bancă la meciul cu Dinamo? Da, contează. Deoarece contează și că nu va fi la antrenamente, deoarece trebuie să... În tot acest an a fost filozofia lui de joc și contează foarte mult ceea ce imprimă el echipei. Da, sunt lucruri pe care nu le poți controla și atunci vom strânge rândurile și vom gestiona situația în așa fel încât să câștigăm meciul cu Dinamo și pentru el. Dar data trecută la suspendarea pentru ce s-a întâmplat la meciul cu Vaslui, el făcea antrenamente cu voi, nu? Da. A avut voie. Deci ar fi prima dată... Da. Altfel, cu ce v-ar avantaja o poziționare mai bună în campionat, în o altă competiție europeană sau un alt parcurs în Euroleague sau cum se cheamă acum, EHF? EHF League. Da. Nu știu exact dacă ne-ar... Nu cred că ne-ar avantaja. Adică locul 2 v-ar avantaja față de finala cupei? Locul 2 ne-ar avantaja deoarece am avea un tur mai puțin. Am intrat direct în grupele EHF. Eu așa știu. Și dacă prindeți
Locul 3 e tot EHF, nu? Da, dar e 5 cu challenge? tur preliminar, da. Da, și 4 și 5 challenge, nu? Da. Da. Dar ne dorim o medalie. Am lucrat un an și ne dorim ca la sfârșitul anului să avem o medalie. Chiar și locul 2. Da. Da, dar pentru asta trebuie să bateți Dinamo. Altfel nu Da. cred că mai e posibil. Da. Meciul de joi este decisiv pentru noi. Pentru a avea șanse de medalie. După aceea, pentru a termina pe locul 2, contează și rezultatele celorlalte echipe a Buzăului. Oricum sunteți la mâna altora și dacă e pentru locul 3. Că mai sunt 2 etape, nu? Adică... Da, dar cu două victorii. Meciul cu Sighișoara se zice că e câștigat. Nu e niciun meci câștigat, dar cu 2 victorii am stat foarte bine, deoarece în meciurile directe contra candidatelor, numai CSM-ul cred că are avantaj. În rest, Turda, Vaslui și Baia Mare avem avantaj. Cred că azi n-am vorbit de basket. Până acum. Vreți să spuneți ceva dumneavoastră? Păi, doar că azi avem meci la ora 18, jucăm la Galați. Sperăm să fie un singur meci, să câștigăm și să vină echipa acasă după un singur meci. Am înțeles că, adică, bun, a spus domnul Petricevici că el și Secunzi au clauză de renegociere în funcție de clasarea în play-off sau nu, mă rog, care nu s-a întâmplat. Are și domnul Păun sau doar stafful avea? Are și domnul Păun. Și ce gânduri aveți în privința asta? Vom avea o discuție. Cu toți 4? Da, La final de tot, nu? exact. Deci nu excludeți nici posibilitatea păstrării. Nu exclud nimic. Că pe cât de grav era, pentru că am înțeles că el a jucat accidentat. Acum... Da, colateralul. Acum va trebui să facă un remene să vadă mai amănunțit. Important e că trebuie să ne mobilizăm și să vedem cum putem să-l înlocuim, pentru că după noi este un jucător foarte important pentru noi. Doar că sunt și alții care sunt așa așteaptă rândul. Cred că vom avea, că săptămâna viitoare vom avea un răspuns. Sperăm să putem să ducem lipsa lui până în vară, până în iunie, pentru că după aia va interveni o pauză, vor pleca cu lotul național, el cu siguranță nu va pleca, va sta să se recupereze. Și atunci, pentru noi e foarte importantă a doua parte a campionatului, ca toți jucătorii să fie apți, să putem să-i avem pentru ce înseamnă fazele finale. Iartă necunoștință, dar pe postul acela de mijlocaș, cât de greu e să pui un mijlocaș la grămadă, să joci la deschidere și invers? După cum ați văzut, Playa a jucat foarte bine, tot meciul, a jucat foarte bine. Dar noi l-avem pe Luca, care poate să joace, și Playa poate să joace ambele? Luca nu, doar Noar poate să joace, în schimb Playa poate să joace ambele, de fiecare dată a jucat. Mai avem jucători care putem să punem acolo, de asta ne și mai dorim 1-2 jucători tineri, foarte tineri, să fie sub under 23, ca să putem pentru chestiile de genul, să crească frumos și când avem nevoie să intervină. Ciurciunie pe 3 sferturi, Da, Ciurciunie pe 3 sferturi și nu-l avantajează nici înălțimea, nici greutatea, nici tehnica să poată să joace nouă. Nu, ne trebuie, la Noar ne trebuie un jucător specializat, un copil. Avem în vedere ceva, o să vedem ce se poate face. Mugur s-a uitat prin țară și cu Popi și au văzut ce poate să aducă și ne trebuie un jucător tânăr de 19-20 de ani să putem să-l creștem, să-l avem 10 ani de acum încolo. Zici să aducă dintre copiii ăștia care sunt la lot cu profesorul Marian, nu e nici... Stați un pic, este o altă discuție, asta ai noștri. Aia poate să intervin, dar sunt prea mici deocamdată. Sunt câțiva acolo, ne ocupăm de ei de vreo 6 ani, pentru că antrenorii de la echipa mare mai merg la juniori, mai facem cu ei sală, pregătire, îi ducem la sală tot așa, la Smart Fit facem cu ei. Și avem acolo, din punctul meu de vedere, eu cred că în 2 ani de zile putem să avem 4-6 jucători foarte buni. Foarte, foarte bun, care putem să facem o infuzie și timișoreni. Îi avem de aici. Avem 5, cred că acum la Lotul Național, dacă nu mă înșel, și 2 sunt acolo badlauși. Deci avem 7-8 jucători de viitor acolo. Bun, vă spun bun, cel puțin pilieri sunt foarte buni, și Enache, și sunt foarte buni, Costea, Maxim, sunt foarte buni.
jucători foarte buni care, dar trebuie să ai timp cu ei, să-i crești ușor. Nu poți să-i bagi dintr-un. Au 16 ani copiii, 17 ani acum. În 2-3 ani o să-i vedeți în prima echipă, o să-i vedeți. Mulțumesc. Mulțumesc.